Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Pentru a începe astăzi, aș vrea să îți spun că ce am împărtășit această săptămână este de actualitate. Suntem în plin în așa ceva. Domnul Iisus ne-a avertizat. Hoțul nu vine decât să fure, să înjunghe și să prăpădească. Studiem viața lui Samson și putem să ne uităm cum dușmanul a furat sezon, anotimp, un anotimp extrem de important din viața lui Samson. Un hoț, prin definiție, ia ceea ce nu este al lui. Și Domnul Iisus ne spune că putem să fim furați. Asta înseamnă, poți să trăiești viața având lipsuri care nu sunt de la Dumnezeu, dar lipsuri care sunt doar acțiunea celui rău, acțiunea lui Satan în viața ta. De aceea niciodată nu am crezut în Evanghelia sărăciei. Sau am crezut o bună parte, am crezut când eram mic sau adolescent sau... Dar la un moment dat m-am trezit, am zis, nu, e o problemă cu Evanghelia asta a sărăciei. La ce mă refer cu Evanghelia sărăciei? În Africa, este studiat, nu este ceva care inventez eu. În Africa, slavă lui Dumnezeu, a fost misionar dedicat lui Dumnezeu care a adus Evanghelie și oamenii au fost mântuiți și mulțumim lui Dumnezeu pentru acei misionari, acei ucenici ai lui Hristos care s-au dus fără a compromite politic mesajul Evangheliei. Pentru că au fost și, între ghilimele, misionari care au compromis mesajul Evangheliei, care predicau o Evanghelie care avea ca și scop de a manipula și de a ține masele în orbire, în mulțumire, deși erau exploatați. Și se predica ferice de cei săraci, căci împărăția lui Dumnezeu este pentru ei. Când Domnul Iisus zice ferice de cei săraci, nu vorbește de săraci în sensul financiar, da? Că dacă doar săraci financiar intră în cer, Avram nu trebuie să fie acolo că era bogat, Isaac nu trebuie să fie acolo că era bogat, și așa mai departe, da? Iacov nu trebuie să fie acolo că era bogat. Scriptura zice și omul acesta s-a îmbogățit foarte mult. Despre Iacov, de exemplu, se spune. Da? Vameșul Zachei era bogat, dar când Iisus a intrat în viața lui a fost mântuit, da? Iosif de Arimatea era bogat, da? Dar ucenic al lui Hristos. Da? Deci nu e vorba de asta, dar unii au predicat această Evanghelie că oamenii, deși exploatat, să aibă o mânghiere. Nu, lasă, voi suferiți acum, e ok. Vă exploatăm, dar e ok. Pentru că voi, în împărăția care vine, o să fiți bine. Dar acum acceptați să suferiți. Da? Acest mesaj poate fi corect spus, dar acolo era spus greșit. Și s-a ajuns la un moment dat la pot să zic chiar la o idolatrizare a sărăciei. Unde
dacă cineva e sărac cu adevărat, atunci da, asta e un adevărat candidat pentru cer. În cer vor fi și oameni care financiar pe pământ au fost săraci și financiar au fost bogat și invers. În iad vei găsi ambele categorii. Și unii care au fost bogați financiar aici și unii care au fost săraci. Da, să ne înțelegem. Dar ziceam, de aceea, la un moment dat, nu cred în această evanghelie a sărăciei. Pentru că din punct de vedere chiar social, sărăcie nu este o binecuvântare, îmi pare rău. Aduce multe probleme. Și când mă uit, chiar în Vechiul Testament, binecuvântările lui Dumnezeu nu văd acolo sărăcie. Dar văd, nu vei împrumuta, dar alți vor împrumuta de la tine. Asta văd. Dar să împrumuți de la alții, să nu poți să dai înapoi, asta nu e o binecuvântare. Da? Trebuie doar să citim Scriptura. De aceea nu cred în această evanghelie a sărăciei. Însă, de exemplu, unde a fost predicat și oamenii au primit-o cu brațe, fără să facă ce au făcut creștini de la Berea, să verifice. Eu, de exemplu, aș fi zis de asta un pic, ok, dar voi sunteți așa dornici să ne trimiteți în cer, dar voi nu vreți să mergeți. Adică mă refer la cei misionari care, deși ei trăiau în lux, spuneau la ceilalți, nu, e ok să fiți săraci, că voi să fiți mânghiați în cer. Eu aș fi pus să întreba, dar stai un pic. Adică ție-ți pasă așa mult de sufletul meu să mă duc în cer, mulțumesc, dar tu nu vrei să te duci, că văd că ești destul de bogat, nu vrei să te duci. Vrei doar să mergem noi? Da? E ceva putred din ceea ce spui. În fine, cu siguranță au fost unii care și-au dat seama de șmecheria, dar din păcate mulți au mușcat momela. Și cei care au mușcat, li s-a furat un sezon din viața lor. Poate printre ei, unii sezon aveau în viața lor un sezon de prosperitate, un sezon de recoltă, un sezon unde ieșeau din condițiile de lipsuri. Am zis unii din ei, deci nu veni și îmi spui că vorbesc de Evanghelia prosperității. Nu am zis toți, am zis unii din ei. Da? Poate că unii din ei trebuia să fie prosperi în viață. Dar au crezut asta și li s-a furat sezonul unde aveau să experimenteze prosperitate. Da? Dar hai să ne întoarcem la Samson. Azi e sâmbătă, deci poți să-ți dau un bonus de proteine. Hai să ne întoarcem la Samson. Samson, Dumnezeu i-a dat harul că viața lui să fie un sezon de biruință. Dumnezeu a dat harul să fie consacrat și, ok, hai să citesc câteva cuvinte care le găsim în Scriptură, care ne spun despre ce s-a gândit Dumnezeu pentru Samson. Pentru că o mare greșeală care am făcut, apoi înveți din greșeli, dar văd și alți care fac aceeași greșeală, deci n-am cum să îi condamn sau să îi critic, că am făcut și eu exact același greșeală. Dar cred că e responsabilitatea mea să le spun, faceți o greșeală când faceți asta. Și eu am făcut-o. Cred că e responsabilitatea mea să ajut. E o mare greșeală când ignor. Când ți se spune Dumnezeu are un plan pentru tine, e adevărat, un plan minunat, un plan frumos. Dumnezeu are gânduri de pace ca să ai un viitor extraordinar. Dar greșeala este să ignori
că și întunericul are un plan pentru tine. Și mai mare greșeală este următoare. Să crezi că pentru că Dumnezeu e Dumnezeu, ce a planuit Dumnezeu se întâmplă neapărat. Aici am multe dificultăți să transmit acest adevăr. Pentru că întorcând înțelesul cuvintelor, unii o să vină să spună ceva care sună așa. Dumnezeu este atotputernic, Dumnezeu face ceva. Deci dacă Dumnezeu a hotărât asta, se întâmplă. Indiferent de ce se întâmplă. Eu mă uit la Scriptură și văd multe locuri unde Dumnezeu a zis un lucru, dar pentru că oamenii nu au vrut să asculte de el, n-au trăit ce a zis Dumnezeu. Nu că Dumnezeu nu ar fi avut putere să aducă la îndeplinire cuvintele lui, să nu mă înțelegi greșit. Dar acei oameni care, de exemplu, trebuia să intre în Canaan și au murit în pustie, Dumnezeu a avut alt plan pentru ei la început. Da? Și totuși n-au intrat. I s-a spus veți intra, dar n-au intrat. Pentru că nu au crezut, n-au ascultat, n-au crezut. Da? Deci e foarte periculos să crezi că doar Dumnezeu are un plan pentru tine. La fel de periculos să nu știi că și diavolul are un plan pentru tine și apoi să-ți dai seama, între aceste două planuri, nu se întâmplă a lui Dumnezeu pentru că este Dumnezeu. Se întâmplă planul care o să-l alegi tu, conștient sau inconștient. În Matei, Domnul Iisus spune foarte clar, veniți și binecuvântați și de moștenit împărăția care v-a fost pregătit de la întemeierea lumii. V-a fost pregătit. Dar cei de la stânga le spune, plecați în focul veșnic, care a fost pregătit diavol și îngerul lui. Cu alte cuvinte, nu v-a fost pregătit voi. Dar acolo o să mergeți. Da? Deci trebuie să fim ca creștini din Berea, să verificăm dacă ce ni se spune este adevărat. Pot să-ți dau exemple după exemple, unde Dumnezeu planuia un lucru, dar omul a trăit altceva pentru că nu a ascultat sau nu a crezut. Da? Când Dumnezeu trimite înger la părinții lui Samson, Biblia zice așa. Judecător 13, 7. Dar mi-a zis, tu vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu. Și acum să nu bei nici vin, nici băutură tare și să nu mănânci nimic necurat, pentru că acest copil va fi închinat lui Dumnezeu din pântece maicii lui până în ziua morții lui. Închinat lui Dumnezeu din pântecul până în ziua când va muri. Deci va fi un nazirean. Da? Zice așa. La versetul 5. Briciul nu va trece peste capul lui pentru că acest copil va fi închinat lui Dumnezeu din pântecele lui. Din pântecele mamei lui, pardon. Deci, acel semn că e închinat lui Dumnezeu, semnul vizibil, a fost faptul că briciul nu va trece peste capul lui. Deci, în planul lui Dumnezeu, de la nașterea lui, până la moartea lui Samson, nu ar fi trebuit niciodată că părul lui să fie tuns. Asta este ce zice Dumnezeu. Asta e ce planuiește Dumnezeu. Asta e ceea ce vrea Dumnezeu pentru Samson.
de la naștere până în ziua morții lui, briciul să nu treacă pe capul lui. Și în tot acest sezon, pentru că va avea părul tot sezonul, care sezonul este toată viața lui, el, toată viața lui, ar fi trebuit să aibă o viață de biruință. Pentru că în planul lui Dumnezeu era închinat din pântece până în ziua morții. Deci, când a fost momentul de copil s-a născut, a început să crească, dar când vedem că Duhul lui Dumnezeu începe să lucreze în viața lui, în planul lui Dumnezeu până în ziua morții, el trebuia să trăiască doar biruință după biruință. Însă, hoțul nu vine decât să facă ce? Să fure mai întâi. Fii atent, să fure mai întâi. Și ți-am spus săptămâna asta, hoțul fură mai întâi, fură strategic, nu fură prostește. Hoțul nu a venit să-i fure sandale. Hoțul nu a venit să-i fură, nu știu, haine. Nu. A furat ceva foarte strategic. Mergem în Judecător, Judecător 16. Biblia zice așa, versetul 5. Domnitori filistenilor s-au suit la ea și au zis, înduplecă și află de unde vine puterea lui cea mare și cum am putea să-l biruim ca să-l legăm și să-l slăbim. Și bineînțeles i-a oferit bani. Deci, când filisteni vin, filistenii își dau seama, atâta timp când Samson va avea putere care o vedem, nu putem face nimic împotriva lui. Trebuie să căutăm o modalitate să-l slăbim. Cu alte cuvinte, să-i luăm această putere. Da? Pentru că scopul lor a fost versetul 7, când Dalila le întreabă, Samson răspunde. Samson a zis, dacă aș fi legat cu 7 funii noi, care să nu fie uscate încă, aș slăbi și aș fi ca oricare alt om. Asta e ceea ce vreau filisteni. Asta e ceea ce vrea și diavolul astăzi pentru tine. Să fii ca orice alt om. Cum să fii ca orice alt om când Dumnezeu este în tine? Cum să fii ca orice alt om când Duhul lui Dumnezeu, Duhul Sfânt este în tine? Daniel, când a primit Duhul de înțelepciune, când a primit lumină, era diferit de celălalt. Și noi să avem Duhul lui Dumnezeu și să fim ca ceilalți. Nu vezi că este satanic și demonic? Filistenii au zis, nu. Trebuie să devină ca ceilalți. Diavolul a zis, da. Poți să fii creștin, poți să mergi la biserică. Dar dacă ești ca ceilalți oameni, îmi convine. Creștinismul tău nu are niciun impact. Și din păcate am acceptat acest creștinism diluat. Unde, da, mergem în cer, dar suntem ca ceilalți. Nu există nicio diferență. Trebuie să fim diferiți. Și nu în aparențe. Pentru că nu aparență dă putere. Totdeauna aparență nu dă putere. Nu în formele stau putere. Nu. În esență este putere. Da? Deci, să fim diferiți în esență. În fine. Deci, înțelegi, ei au vrut în mod foarte clar să ia puterea lui, dar era strategic ca să-l slăbească. Vezi? Hoțul nu vine decât să fure. Fură ce? Fură ceea ce te face deosebit. Fură ceea ce te face puternic. Fură ceea ce te pune în poziție să-i stai împotrivă.
Pentru că când reușește, devii ca orice alt om. E foarte simplu să treacă la a doua etapă, să înjunghe și să prăpădească. Yeah. Deci aș vrea să te gândești de 2 ori. Dacă ești printre creștini care ai o problemă cu ce înseamnă puterea Duhului Sfânt, manifestarea Duhului Sfânt, dacă ai o problemă cu asta, aș vrea să-ți spun, gândește-te de 2 ori. Cei din Scriptură, cum au reușit să învingă boli, să învingă draci, dacă nu prin Duhul Sfânt și manifestările Lui? Chiar Domnul Iisus, când este acuzat că scoate draci cu puterea Belzebul, zice, dacă eu scot draci cu Duhul lui Dumnezeu, chiar El, Fiul lui Dumnezeu, mărturisește că scoate cu Duhul lui Dumnezeu. Și atunci, dacă ai o problemă cu Duhul Sfânt și manifestările Lui, autentic, nu mă refer la șarlatanism și alte lucruri care există în fiecare domeniu, da? Dar dacă ai o problemă cu Duhul Sfânt și manifestările Lui autentic, fratele meu și sora mea, ai mari probleme. Dacă nu mă crezi, continuă să trăiești. Mai trăiește un pic. Să vezi ce înseamnă să ajungi într-o situație unde dacă nu intervine Dumnezeu supranatural, să zici cu tine. Să vezi ce înseamnă. Deci, trebuie să ne pocăim. Dacă am neglijat Duhul Sfânt, puterea Lui, darurile Lui, trebuie să ne pocăim. Pentru că e o strategie a diavolului să ne ia exact lucrurile cu care putem să stăm împotrivă, cu care putem să fim un scut pentru casele noastre, pentru comunitățile noastre. Dar el exact asta, strategic, fură ca să fim vulnerabili ca orice alt om. Da? Și dacă, de exemplu, chiar când se vorbește de lucrarea Duhului Sfânt, sunt 2 aspecte importante. Este roada Duhului, care se referă la caracter. Și apoi sunt darurile sau carismele Duhului, care se referă la putere. Avem nevoie de ambele. Însă, Biblia mi-a arătat clar și realitatea mi-a arătat clar. Poți să ai una și nu celălalt. Cineva poate să manifeste darurile și să fie în întârziere când e vorba de roadă Duhului, adică de caracter, blândețe, dragoste, răbdare și așa mai departe. Invers e adevărat, cineva poate să aibă roadele dezvoltate, adică e plin de răbdare, plin de dragoste, în ceea ce privește caracter este impecabil, dar 0 putere. Deci, ambele se poate. Dar Dumnezeu nu vrea să fim doar cu una. Vrea să le avem pe ambele. De unde știu, modelul perfect este Iisus Hristos. A avut ambele, atât roadă, atât și latura de putere, latura de manifestare. Dar șarpele care este șiret va prezenta faptul că nu, tu acum ai nevoie doar de roadă. Ai nevoie doar să ai răbdare, să ai dragoste, să ai... Hai să-ți spun un lucru. Caracterul e mai important decât manifestarea. Pentru că caracterul e cu ceea ce vei merge în cer. Manifestările vor rămâne aici. În cer nu mergem să scoatem dragi sau să vindecăm bolnavi. Deci este clar, dar e foarte șiret dacă se spune nu ai nevoie de partea cealaltă, nu ai nevoie de manifestare. Pentru că cel rău când face asta știe foarte bine că te pune într-o poziție unde, deși ai roadă, deși ai dragoste, răbdare, stăpânire de sine, îndelungă răbdare, în ceea ce privește viața ta, ești solid. Dar știe că
dacă nu ai manifestările, dacă nu ai partea, dimensiunea puterii, și că vei fi vulnerabil și fără putere în anumite situații. De exemplu, poți să ai roadă, dar dacă ai un demonizat sau un demon chinuie un apropiat de-al tău, aici ai nevoie de putere. Da? A fi stăpân de sine, plin de dragoste, plin de răbdare, nu asta scoate dragi. Da? E această dimensiune numită putere. Deci avem nevoie de ambele. Deși ți-am zis care este mai importantă și de ce. Dar este o capcană a celui rău să zice, uite, ai doar nevoie de asta, n-ai nevoie de cealaltă. Nu, avem nevoie de ambele când suntem pe pământ. Când o să mergem dincolo e altceva. Dar aici ai nevoie de ambele. Și vezi din nou dorința celui rău să fim ca orice alți oameni. Lipsit de putere, lipsit de impact. Și că Domnul Iisus a trăit fără păcat toată viața lui, știm asta, dar știm în același timp că dimensiunea puterii a manifestat-o spre sfârșitul, vreo 3 ani jumate. Și până atunci când nu a manifestat-o, el a trăit curat. El manifesta, cum se spune, avea un caracter, să zic, perfect, ireproșabil. Dar nu pentru că avea acest caracter perfect, ireproșabil și era fără păcat, că putea să scoată dragi sau să vindece. Nu. Până nu a fost îmbrăcat cu puterea Duhului, n-a făcut niciunul din lucrurile respective. Deși din punct de vedere de caracter, era fără nicio vină. Nu i s-a dus vestea pentru că avea un caracter perfect. Nu. I s-a dus vestea când a început să manifeste putere. Atunci a avut impact și influență. Deci astea sunt lucruri care sunt foarte importante să le înțelegem. Altfel cel rău ne păcălește și ne fură ca să devenim vulnerabili, ca să devenim ca orice alt om. Nu fac greșeala asta. Pentru că atunci când faci greșeala asta, nu numai tu suferi, dar și casa ta suferi. Asta e problema, adică problema, nu știu dacă să o numesc problema, dar asta este gravitatea greșelilor spirituale. Nu doar că te lovesc pe tine, dar lovesc copiii tăi, lovesc casa ta, lovesc comunitatea ta. Da? Deci, filisteni au zis, vrem să avem de-a face cu Samson, dar fără această putere care o are. Și filisteni de astăzi îi spun la același lucru. Vrem, nu avem nicio problemă să avem de-a face cu creștini, dar să nu aibă puterea Duhul Sfânt. Nu avem nicio problemă cu creștini lipsiți de putere. Nu avem nicio problemă cu Sare care și-a pierdut puterea de asara. Și suntem din plin în așa ceva, în generația noastră. Domnul Iisus a zis, dar când Fiul omului se va întoarce, va găsi el credința pe pământ? Pentru că dacă eu cred că noi ca și ucenici al lui Hristos ar trebui să facem ce au făcut primii ucenici, mulți o să se ridice împotriva mea și să zic că pe nu e așa, pe nu e bine, că asta a fost pentru atunci, noi nu avem nevoie. Zic, pe unde e credința atunci? Unde e credința? Unde e credința? Pe stai, frate, pe noi avem credința că mergem în cer. Când Domnul Iisus spune la ucenici unde vă este credința, niciodată nu a fost vorba de credința lor pentru a merge în cer. Nu, asta o să o mai zic. O să zic asta lent acum ca să înțelegi. Când în Scriptura Domnului Iisus zice unde vă este credința, niciodată n-a fost în legătură cu credința de a merge în cer. Citește Evangheliile. Când le zice unde vă este credința, mereu a fost în contextul unde ei trebuia să arate autoritatea și putere și nu a făcut-o. Când sunt pe barcă. Ok.
Hai să citim câteva texte. Hai să citim. E sâmbătă, deci pot să fiu puțin mai lung. O să citesc texte din Scriptură. Ok, ar trebui să opresc fișierul audio, că atunci căutam texte și parcă am văzut că nu înregistra și am zis, wow, sper că n-am vorbit mult timp fără să înregistreze și așa că am oprit și continui a doua parte, dar se întâmplă unele probleme tehnice. Dar mulțumesc lui Dumnezeu că s-a înregistrat și mulțumesc de rugăciunile tale că am nevoie. Că, de exemplu, prima parte, dacă ar fi trebuit să o spun din nou, sigur nu aș fi spus-o cum am spus-o. Da. În fine. Dar vreau să zic, aș vrea să-ți arăt chiar pasaje din Scriptură pentru a susține ce tocmai am zis. Domnul a zis, dar când Fiul omului va veni pe pământ, va găsi oare credință? Mă uit în Evanghelie, când le vorbește ucenicilor despre credință, în majoritatea cazurilor, el nu este legat de credință, legat de într-o zi o să se ducă în cer. Dar e legat de credință, legat de a manifesta autoritatea și puterea lui Dumnezeu pe pământ. Uite ce zice de exemplu, în Luca. O să citesc câteva texte, cum ți-am zis, să faci ca și creștini din Berea. Deci, Luca 8:25. Zice așa. Apoi a zis ucenicilor săi, unde vă este credință? Unde s-a întâmplat asta? Furtuna de pe lac. Da? Au intrat în panică. Și Domnul Iisus zice, unde vă este credință? Nu le zice unde vă este credința că o să mergeți în cer. Nu. În această situație, de ce ați reacționat ca niște oameni obișnuiți? Unde vă este credința? Ok. Mergem în Matei 8, tot așa, e vorba de furtuna pe mare, Matei 8 cu 26. Zice, la versetul 25, ucenicii s-au apropiat de el și l-au deșteptat strigând, Doamne, scapă-ne că pierim. El a zis, de ce vă este frică puțin credincioșilor? Apoi s-a sculat, a certat vânturile și mare și s-a făcut o mare liniște. Din nou, ei îl scoală pentru că este furtună. Și reacția Domnului Iisus nu este foarte bine că ați făcut, foarte bine că ați crezut că eu pot să opresc furtuna. Nu e reacția lui. Dimpotrivă, îi ceartă și zice, unde vă este credință? La ce se referă aici? Se referă la credința pentru că te duci în cer într-o zi? Nu. Se referă în mod normal, dacă ați avea credința, ați spune și s-ar întâmpla. Da? Hai să mergem în Matei 14:31. Matei 14:31. Citesc și 30. Dar când a văzut că vântul era tare, s-a temut, și fiindcă începea să se afunde, a strigat, Doamne, scapă-mă. Îndată Iisus a întins mâna, l-a apucat și a zis, puțin credinciosule, pentru ce te-ai îndoit? Da? Și la fel, dacă mă duc în Scriptură, dar nu mă duc să citești, dar pot să caut, unde Domnul Iisus laudă credința femeia care i-a spus, dar și când mănâncă frimitură, îi zice, femeia mare ți este credința. Din nou, n-are nicio legătură cu credința pentru a merge în cer.
Sau sutașul care zice, nu sunt vrednic să vii sub la mine, dar spune doar un cuvânt și el, slujitorul meu, va fi vindecat. Din nou, Domnul Iisus zice, nici în Israel n-am găsit o așa mare credință. Din nou, credința aici nu se referă a merge în cer. Se referă cum reacționăm la provocările vieții. Deci când Domnul Iisus zice, când Fiul omului va veni pe pământ, oare va găsi credință aici pe pământ? La credința asta se referă. Ai. Ok. Te las să faci ce a făcut creștin din Berea. Studiază, uită-te, verifică. Dar așa, vezi, când Domnul Iisus vede ucenicii lui într-o situație unde sunt în primejdie și omenește vorbind, au tot dreptul să intre în panică și totuși îi ceartă. De ce? Pentru că nu vrea ca ucenicii lui să fie fără putere ca ceilalți oameni. Nu vrea ca ei să reacționeze ca ceilalți oameni. Însă este o pastilă care ni s-a vândut și o luăm. Din păcate. Dar nu este adevărat. Noi, Hristos în noi, nădejdea slave, nu ar trebui să fim ca ceilalți. E doar o strategie a celui rău de a fura ca să înjunghe mai bine. Hai să ne întoarcem la Samson. Să ne întoarcem la Samson, dacă ne uităm în capitolul 16, după ce au convins-o pe Dalila și ea vorbește cu el, noi știm că îi spune odată, de mai multe ori Samson îi dă un răspuns fals, până la versetul 17, Samson zice, și-a deschis toată inima față de ea. Fratele meu, ai grijă față de cine îți deschis toată inima. E o greșeală care nu trebuie făcută. La fel și sora mea. Ai grijă față de tine, de cine îți deschis inima. Și apropo, trebuie să suspectezi orice așa zis frate, oricine așa zis soră sau persoană care are așa o dorință și te încurajează să te deschizi inima. Intențiile lui sau ale ei poate să fie bune, dar poate să nu fie. Așa că mare înțelepciune. În fine. Și-a deschis inima față de ea, toată inima, și a zis, briciul n-a trecut peste capul meu pentru că sunt închinat Domnului din pântecele Maicii mele. Dacă aș fi ras, puterea m-ar părăsi, aș slăbi și aș fi ca orice alt om. Vezi ce înseamnă somnul spiritual? Vezi ce înseamnă să nu veghezi? Adică Samson a văzut pericolul, a văzut că ea este în complot cu filisteni pentru a afla secretul lui. Dar a zis, nu, sunt în control. O să-i vând gogoș. Până a insistat și a ajuns la punctul unde el a zis, gata, îmi deschid inima. Somnul spiritual e așa de periculos. Știi că în starea de somn nu reacționăm. În general. Pentru că dorm. Și somnul spiritual e o stare unde, deși vezi anumite lucruri, nu reacționezi. Deși vezi cum Satana te atacă familia, nu reacționezi. Te atacă copilul, nu reacționezi. Te atacă soțul, te atacă soția, nu reacționezi. Nu zici, bun, știu că tu faci așa, bun, 40 de zile, de la ora cu tare până la ora cu tare, noaptea, o să mă rog special pentru asta. Nu facem asta. Știm, dar nu reacționăm.
e somn. Apropo de 40 de zile. O să anunț, dar de fapt o să anunț aici la Proteine, cu ajutorul lui Dumnezeu, luna aceasta, pe 20 iulie, o să începem 40 de zile de zidirea unui altar de închinare. Dacă vrei să participi, trimite-mi un mesaj în privat, o să-ți dau link unde voi posta toate informațiile pentru aceste 40 de zile. Dar cu ajutorul lui Dumnezeu o să începem. O să anunț și pe grupul de altare pentru cei care sunteți deja acolo, pentru cei care nu sunteți. Puteți să-mi trimiteți un mesaj și o să vă trimis link-ul. Știi, dar nu reacționezi. La fel cum ucenici puteau să-și dea seama că pentru Domnul Iisus e un moment critic, e un moment important. Știau, dar n-au reacționat cum trebuia. Somnul spiritual. Somnul spiritual. Somnul spiritual. Și știi ce e și mai grav? Este că mulți nu-și dau seama că somnul spiritual e o stare trimisă. E o stare demonică. Eu știu când citesc Biblia este că întunericul copiază lumină. Mai simplu, Satan îl copiază pe Dumnezeu. De aceea putem vedea Ilie, când confruntă prorocii lui Baal și Astarte, acel Baal și el avea proroci și prorocii lui au ridicat un altar, prorocii lui au adus o jertfă, prorocii lui au strigat. La fel cum a făcut prorocul Ilie, a ridicat altar, a adus jertfă și a strigat. Multe similitudini, multe similarități. De ce? Pentru că întunericul copiază lumină. Și dacă în Geneză văd că, citesc, că Dumnezeu a trimis un somn peste Adam cu un scop bun, înțeleg că entitățile spirituale pot trimite un somn sau o stare de somn. Da? Un fenomen care, dacă mergi la biserică de ceva timp, l-ai observat. E laudă, cineva e tras. Vine momentul cuvântului, somnolează. Cum se termină cuvântul, e tras din nou. E demonic, nu e normal. Pentru că dacă ți era somn, adormai în continuare și când se termină cuvântul. Nu. Se termină cuvântul, da, și a revenit. S-a dus somnul. Asta nu e un somn normal. Deci, văd din Scriptura că un spirit poate trimite o stare de somn. Nu vreau să merg mai departe, că o să fie... Ok. Deci, nu totdeauna când simți starea de somn. Uneori chiar ai dormit toată noaptea, ești odihnit. Vrei să te rogi, simți oboseală. Nu mai este oboseală normală. Și starea asta de somnolență spirituală a atacat și pe ucenici. Știau că e un moment critic. Și totuși n-au putut să facă nimic. N-au reacționat. Știau, dar n-au reacționat. Fratele meu, când știi și nu reacționezi, e un semn că deja somnul te-a atins. Sora mea, când știi și nu reacționezi, e un semn deja că somnul a fost trimis peste tine. Mă rog că prin această proteină Dumnezeu să-ți deschide ochii și să reacționezi. Biblia zice... Dalila a văzând că și-a deschis toate inima față de ea, a trimis să cheme domnitor filistenilor și să le spună: suiți-vă de data aceasta că mi-a deschis toată inima lui. Și domnitor filistenilor s-au suit la ea și au dus argintul în mâini. Ea l-a adormit pe genunchii ei. Când i s-a furat lui Samson puterea, când ea l-a adormit, pe stai un pic, nu înțeleg, Samson, ești bebeluș? Trebuie să citim atent Scriptura. Nu putea să se ducă singur la somn, normal că nu este bebeluș.
Dar Scriptura că ți arată acest somn este un somn indus. E un somn provocat. Ea l-a adormit. Eu știam că sunt copii care uneori au nevoie. Le crinți, le faci balansoară sau nu știu ce și ador. Dar aici avem un adult și este adormit de o femeie. Ea l-a adormit. E un somn indus. E un somn de la o filisteancă. Și astăzi, cel rău continuă să adoarme, din păcate, pe cei care trebuia să aducă izbăvire. Îi adoarme prin tot fel de lucruri. De aceea spun, este foarte actual ce citim aici. Ea l-a adormit pe genunchii ei. Samson a fost furat când a adormit, dar nu un somn natural, nu un somn normal, un somn indus de dușman. Mă rog în numele lui Iisus Hristos, dacă dușmanul te-a adormit, să te trezești înainte să fie prea târziu. Și o bună practică să te trezești, te invit să participi la 40 de zile. De zile la un altar. Pentru că timp de 40 de zile va trebui să stai 3 ore cel puțin între orele 11 și 6 dimineața. 11 seara și 6 dimineața. Ai dormit destul. Nu știu la cine spun asta, dar ai dormit destul. E timpul să te trezești. Acum. Ea l-a adormit pe genunchii ei. Și chemând un om, a ras cele 7 șuvițe de pe capul lui. Samson și-a început astfel. Pe capul lui Samson și-a început astfel să slăbească. El și-a pierdut puterea. Când, în somn, Dumnezeu a trimis un somn pe Adam. Când s-a trezit, a avut o surpriză frumoasă. Dalila a dormit pe Samson. Când s-a trezit, a avut o surpriză urâtă. În somn, diavol, pentru a distruge familii, a distruge comunități, atacă chiar oamenii a lui Dumnezeu, prezbiteri, pastori, le bagă într-un somn. Și în acel somn, le ia ceea ce Dumnezeu le-a dat prețios. Le ia autoritate, le ia puterea, le ia ungerea. Frate, trezește-te. Dacă nu era important să ai puterea, Dumnezeu nu ți-ar fi dat-o. El și-a pierdut puterea în somn. Și aici s-a întâmplat un lucru care nu trebuia să se întâmple niciodată în viața lui Samson. Să fie ras. Pentru că Dumnezeu a zis, briciul nu se va atinge niciodată de capul lui. Acum, aș vrea să-ți spun ceva, pentru că este sâmbătă, dar pot să dau un bonus de proteine. Dumnezeu a zis, briciul să nu se atingă. Dar când Dumnezeu a zis asta, nu le-a zis care sunt conștiințele dacă se întâmplă. A zis doar briciul să nu se atingă de capul lui. Dar nu a zis și conștiințe. Dumnezeu ne-a zis, nu întristați Duhul. Dar nu a intrat în detalii conștiințelor. Dumnezeu a zis, să nu stingeți Duhul. Dar nu a intrat în rezultatul conștiințelor. Dar dacă vrei să le știi, uite-te la creștinism astăzi. Și uite-te în Scriptura cum ar fi trebuit să fie. Exact cum Domnul Iisus spune la cei din vremea lui care zice, dar de ce Moise ne-a dat să scriem o scrisoare de despărțire? Și Domnul Iisus zice, Moise v-a dat asta din cauza răutății inimii voastre, dar la început nu era așa.
Multe lucruri le facem. Dacă Domnul Iisus a venit, ne-a certat și a zice, la început nu era așa. Voi ați inventat asta. Voi ați ajuns aici. Voi ați pastrat și inventați tradițiile care nu eu vi le-am zis. Nu ar fi trebuit ca briciul să treacă pe capul lui. Toată viața lui trebuia să aibă păr. Dar hoțul a venit, l-a dormit și a furat părul. I-a tăiat părul și prin asta i-a furat puterea. Și de ce zic furat? Pentru că se întâmplă când el este adormit. Atunci a zis, Filisteni sunt asupra ta, Samson. Și el s-a trezit din somn și a zis, voi face ca și mai înainte și mă voi scutura. Nu știa că Domnul se departase de el. Surpriză. N-a știut. Surpriză. N-a știut. Că i s-a luat acea dimensiune a lui Dumnezeu care e în el, care îi dădea abilitate de a face ceea ce facea. Din moment ce briciul a atins capul lui, s-a dus. S-a dus. S-a dus. Hai să aduc asta la o altă dimensiune. Dacă lași pe Dalila să se joacă cu capul tău, vei pierde puterea. Hai să zic altfel. Dacă lași orice învățătură să se joace în capul tău, vei pierde puterea. S-a atins de capul lui, a pierdut puterea. Învățături s-a atins de capul nostru. Dacă sunt învățături finanțate de dușmanii noștri, pierdem puterea. Când zic finanțate, mă refer susținute. Da. Dar nu trebuia să se întâmple așa. Samson i s-a furat sezonul unde el trebuia să aibă părul toată viața lui. I s-a furat pentru că aici briciul trece peste capul lui. Și ce se întâmplă? Biblia zice, Filisteni l-au apucat, i-au scos ochii, l-au coborât la gasă, l-au legat cu niște lansuri de aramă, el învârtea la rașniță, în temniță. Când i s-a furat sezonul dumnezeiesc, ce crezi că se întâmplă? Păi intri într-un alt sezon. Așa este și în viață, nu? Se termină vara, intri în iarnă. Bine, știu că nu intri direct în iarnă, dar am vrut să fac contrastul. Da? S-a dus vara, iarnă. Ascultă, dacă nu vrei vara lui Dumnezeu în viața ta, nu te surprinde că vine iarnă demonică. Pentru că într-un sezon trebuie să fii. Ori ești în sezonul lui Dumnezeu, dar dacă lași dușmanul să fure elementul care te introduce în acel sezon, vei intra într-un alt sezon. Se duce vara lui Dumnezeu și vine iarna demonică. Bine, aici vorbește un african, dar eu prefer vara. Da? Tu, dacă preferi iarna, poți inversa ilustrația, simte-te liber. Și noi știm, mă îndrept spre încheiere, noi știm că el își va recapăta puterea, dar și că nu și-a recapătat ochii. Părul a crescut la loc, a primit din nou puterea, dar n-a mai primit ochii. Există un cost să te lași adormit de dușman. De aceea ți-am zis, trezește-te acum. Pentru că dacă dormi prea mulți, s-ar putea să ajungi
ca și Samson, la punctul unde chiar după ce te-ai deșteptat, chiar după ce te-ai trezit, sunt lucruri care nu mai poți să le capăți. Așa că hai să ne trezim. Hai să ne trezim timp de 40 de zile, fiecare noapte, să ne închinăm lui Dumnezeu și nu numai. Voi da detalii în grupul de altare, așa că nu ești, dacă nu ești, trimitem, spune doar, vreau să particip la 40 de zile și o să înțeleg și o să-ți trimit linkul. Dar e timpul să ne trezim. E timpul să ne trezim. E timpul să ne trezim. Și să nu mai lăsăm că dușmanul să ne fure sezonul dumnezeiesc care a reușit să ne adoarmă. E timpul să ne trezim. E timpul să ne trezim. E timpul să ne trezim. Dumnezeu să aibă milă de noi.